Adelin nu mai postat de 3 săptămâni, oare e mort? Oare a ajutat Dumnezeu și a murit? Unde-s videoclipurile săptămânale care le-au promis? Unde viața mea? Deci, datorită faptului pentru că deoarece din cazul... Deci, m-am ocupat de proiectul Să-Prim Dedic, să aveți aici un link sau un videoclip, nu știu, ceva spre canal și spre un videoclip, ceva. Și n-am reușit să fiu activ. Deci, bă, deci fii atent, eu nu fac YouTube pentru că vreau să-ți placă ție. Tu îți aduci prietenii să uiți la videoclip, nu-mi pasă dacă îți place sau nu. Eu nu o să spun nimic interesant aici, dar tu îți aduci prietenii să uite că eu să fac bani, ai înțeles? Mi-mi trebuie bani, mulți, ai înțeles? Eu nu prea mă discut la montaj și la editare, dar știi, adică vă aduci tu aici, prietenii, te rog, adică îmi trebuie și mie vizionări, vreau să ajung undeva, chiar dacă nu fac content și ceva de calitate aici. Hai, te rog frumos, te rog. Adu-mi abonați, te rog, adu-mi vizionări, adu-mi, te rog, dă subscribe, un like, hai, te rog, dă! Salutare tuturor, eu sunt Rainman și da, astăzi m-am hotărât să mă apuc de YouTube. Nu băgați în seama astea, nu-i nimic, o să-l las eu undeva pe aici, nu băgați nimic în seama, nu, nici asta nimic, nu, doar niște foi, nu știu de unde sunt foile astea, adică da. Deci hai să trecem la subiect. Știi cu ce seamănă cerul? Ei, îl zic eu. Cu cealaltă jumătate de portocal. Ha! Dorime, interimo ad appare dorime. Dorime. Ascultă, frate, deci eu m-am apucat de YouTube, dar nu știu, m-am apucat că îmi place, nu că n-aș avea bani sau ceva de genul. Adică eu am un Bugatti de ultimă clasă, chestii, am un Mercedes, astea toate sunt numai mele. Cred că o să strâng vreo 14.000-15.000 de abonați, adică pe canalul vechi am numai vreo 450.000 de abonați, atâta, adică, da, dar știi, a fost închis, nu știu, o să-l las în descriere, sau nu îl las că e închis, nu puteți să-l vedeți, adică, da, dar nu contează, cumpăr, eu las, cumpăr abonații. Mulțumesc că v-ați uitat la videoclip, ne vedem data viitoare, sper că v-a plăcut și haideți, sper de acum să mă țin de program, adică să postez de 2 ori pe săptămână și aștept în continuare idei sau propunerile voastre în comentarii sau pe pagina oficială de Facebook. Cu ajutorul vostru am reușit să ajung în, 2-3 săptămâni am reușit să ajungem la 152 de aprecieri, un număr destul de mare. Vă mulțumesc și ne vedem data viitoare. Pa! Cluburi, femei și altercații, băuturi fine, anturaje sublime. Credeam că ai murit odată, unde ești și caută cap fața camerei. Ieși odată, pleacă, mori, aruncă-te de big block. Bă, iar s-a întors ăsta, Doamne, foai. M-am apucat.